În această perioadă, Preasfințitul Părinte Macarie, episcopul ortodox român al Europei de Nord, vizitează parohiile românești din Danemarca și Norvegia. Ieri, ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie a darurilor înainte sfințite în parohia românească din Roskilde, Danemarca, unde a împărtășit mai mulți credincioși. După activitățile de la servici, credincioșii au reușit să ajungă la Sfânta Biserică, câțiva dintre ei au postit mai aspru și s-au împărtășit cu Sfintele Taine. Este un prilej binecuvântat să ne adunăm, mai ales în aceste zile de rugăciune și de nevoință, în jurul altarului euharistic. În această Sfântă Liturghie, Părintele Episcop Macarie, împreună cu noi credincioși, ne-am rugat și am avut în rugăciunile noastre și pe toți martirii creștini care pătimesc pretutindeni în lume pentru credința lor, purtându cu demnitate crucea lui Hristos. În cadrul vizitelor pastorale, Preasfințitul Părinte Macarie va merge și la familiile de români care suferă din cauza despărțirii de copiii lor.